Bună ziua! Tot primim mesaje care mai intense, cum că Denis Drăguș e la un pas de FCSB și am zis să verificăm direct la sursă, dacă ne puteți spune. Nu e nimic nou față de ce știți voi, adică față de poza pe care am făcut-o cu el la Ianis la botez. Am înțeles. A mai apărut între timp a mai apărut o poză în mediul virtual sau imagine chiar, un filmuleț cu ei trei, cu Denis, cu Tănase și cu Florinel Coman. Era făcută cu inteligență artificială. Am înțeles. Deci nimic. Cred. Nimic. Ei ar fi în concediu împreună, din ce am înțeles. Păi ar fi ei, dar adică ei l-au făcut pe în poza aia, în clipul ăla. Coman e mult mai mic, Coman nu e chiar atât de mic față de Tănase și față de Drăguș. Am înțeles, am înțeles. Dar visați la un astfel de trio la FCSB? Florinel Coman, Tănase, Drăguș? Păi, eu așa vreau. Acum, eu așa vreau, că dacă iau pe ăștia doi și mai iau încă un mijlocaș, apoi după aia echipa e tare, adică. Da. Și cam care ar fi pașii? Adică de ce mai depinde? În continuare de modul și... Păi depinde de el, adică ei vor să-l dea la schimb, am înțeles, cu jucători. El nu vrea, dar eu am spus că pot să-i dau până într-1 milion. El a zis, dom'le, eu vreau să iau toți bani, adică vrea să ia diferența de la ei. Am înțeles. Dacă el acceptă, probabil, să-i dea drumul, probabil îi dau, dar el vrea și niște bani de la el, știi? Sunteți, sau fiind vorba de un jucător pe care vi-l doriți, nu condiționați, eu știu, timpul în care să fie realizat transferul? Da, nu condiționez timpul, pentru că îl doresc, dar treaba e că, ca dovadă că dau banii care îi dau, care nu s-a mai dat în România până acum. Nu? Da. Convins fiind că merită. Păi, așa cred eu. Uite, de exemplu, pentru alții nu merită. Din punctul meu de vedere, da, alții zic că nu. Nu? Dar cine e mai aproape să vină la FCSB? Drăguș sau Florinel Coman? Cine credeți? Cam amândoi, cam același poziție sunt, adică nu e unul adică să spunem că are un procente mai mari, pentru că sunt în aceeași situație. Și ăla Coman vrea tot așa, nu vrea să renunțe la bani și eu l-am îndrumat să nu renunțe la bani. Și nici Drăguș nu vrea să renunțe la bani, adică, dar treaba e la Denis. S-ar putea că e diferența mică, adică el a spus că 300-400 de mii dacă îmi dau, știi? E suma mai mică decât la Coman. Da, la Coman, adică nu-i dau nu-i dau 1 milion lui Coman, înțelegi? Îi dau mai puțin și plus de asta, deci ar trebui el să ia 1 milion de la ăia, nu cred că îi dau 1 milion. Eu cred că e mai aproape, zic eu, că ar fi Drăguș decât Coman. Dar până la urmă cu Anderson seara ce s-a întâmplat? Pentru Drăguș, de ce Drăguș e mai aproape? Pentru că el, dacă el vine, joacă bine, altfel se simte în țara lui. Aveți 2 copii, atunci poate să plece mai departe. Dar până la urmă cu Anderson seara, ce s-a întâmplat? Am văzut că au supărat cei de la CXR de acolo, au avut și câteva declarații destul de dure. Noi n-am vrut să spunem și știți că declarația mea a fost nu pot să spun, da. Nu? Da. Numai că băiatul a fost aici, a făcut astea testele medicale și doctorul mi-a spus, dom'le, nu înțeleg cum poate juca fotbal. Adică nu vreau să spun mai multe, doar atâta spun. Dacă era un risc, să zicem, de 50%, vi-l asumați. mi-l asumam, de ce? Mai mult de dragul băiatului, pentru că un băiat extraordinar, așa că a stat la noi aici. Mi-a fost milă de n-aveam ce face.
că doctorii au spus, domnul Becali, nu se poate, că eu mai trec cu vederea, știi, mai zic, adică mai sunt jucători care mai vin, ba, că genunchiul nu știu cum, bine mă, hai, lasă, stai, ce vrea Dumnezeu. A zis, domnule, aici nu mai e așa. Da, păcat de el și de cariera lui până la urmă. Asta e de adevărat că au vrut să introducă niște clauze speciale în contract și de la CXR, da. Ce? Păi nu, că clauzele, bine, clauzele le acceptam toate, nu erau probleme. Nu cum ar fi să plătiți încă 25 sau 50% în plus dacă joacă nu știu câte meciuri. Nu, dacă juca, nu știu, era vorba de 100.000 sau nu știu ce, dacă luăm campionatul și dacă joacă 50% din meciuri, dar ei spuneau că alea 50% din meciuri, dacă este accidentat, să fie în favoarea lui, adică dacă el este accidentat 50% din meciurile care el e accidentat să se pună ca meci jucat, adică tu îți dai seama ce anomalie. Adică dacă a jucat 2 meciuri și se accidenta și nu mai juca până la finalul sezonului, se punea ca și cum a jucat. Se punea ca și cum ar fi jucat, ar fi plătit practic. Da, dacă nu juca deloc niciun meci. A jucat 100% din meci. Da, chiar ciudat. Legat de plecări, oferte, ar putea să bănuiesc că nu vă gândiți, având în vedere că vă doriți un parcurs european cât mai îndelugat? Nu e adevărat. Plecări nu îmi doresc. La mine știți, de 25 de ani. Oricând, oricine e de vândut. Ca dovadă că l-am vândut pe ăla. L-am vândut. La mine nu există că un jucător să fie ținut. Niciodată. Bine, aici chiar ați fost cumva, din punctul meu de vedere, v-ați gândit și la cariera lui Olaru și la ce vrea el să facă, pentru că, dacă ați fi ținut... Nu vreau să fiu, cum ar veni, cum să numesc un cuvânt, adică ipocrit. Ipocrit, da. Adică nu vreau să fiu ipocrit, să zic, doar m-am gândit. Nu. Alta este că atunci când pui în balanță și că sunt punctaje și la punctajul caracter și ne-am folosit de el și ne-a ajutat, are punctaj mare și că e adevărat, e în calcul și asta e una. Nu că, hai să că-l vând eu în dezavantajul meu, eu niciodată. Niciuna asta nu o spun. Deci eu prima să fiu mulțumit și după aia și celelalte lucruri și jucătorul. Dar prima dată eu, când pleacă un jucător, să fiu eu mulțumit, nu jucător. Am înțeles. Eu cred că toți așa gândesc. Dacă gândesc eu așa, ca să fac o lipsă de smerenie acum, cred că mult mai mult gândesc ceilalți, mult mai mult decât mine așa. Da, asta voiam să subliniez, că ați ținut cont și de faptul că și-a făcut datoria băiatul față de FCSB cu vârșile. Și-a făcut-o, păi de-aia spun, și-a făcut-o și datoria, dar sunt și mulțumit. Că nu da. 3 milioane. Hai să o luăm economic. Bă, am dat pe el 250.000 de euro. Am câștigat și am făcut calificări cu el și am luat milioane de euro. Și acum mai am încă 3 milioane. Da. Pe ce vrei mai mult? Mai sunt jucători cu ofertă în momentul în care discutăm? E Alexandru, dar nu știu dacă cred în oferta asta, în America. MLS. Cu jucătorul sub 21 de ani, cum veți face? Mergeți cu Popa în continuare, prima variantă, sau vă gândiți și la altceva, să mai luați? Anul trecut ați avut probleme în acest punct de vedere. Nu, păi avem pe ăla din stânga, acum fundaș stânga, care joacă și stânga și dreapta și care e foarte bun. Și dacă nu merge treaba, băgăm pe Popa imediat în poartă. Vă interesează campionatul mondial prin prisma lui João Paulo? E posibil să fie titular, pentru că fundașul stânga celor din Capul Verde e suspendat. Foarte posibil va juca el titular în ultimul meci din grupă. Nu am văzut niciun meci. Chiar niciunul? Niciunul nu mă interesează mormânt străin.
Nu mă duc să plâng la mormânt străin. Păi nu, dar anticipam că spuneți asta și de-aia am introdus João Paulo, unde e un interes inclusiv financiar, nu FIFA... Păi da, nu, dacă de exemplu se schimba ceva, dar nu schimbă cu nimic, orică joacă, orică nu joacă, nu schimbă cu nimic la João Paulo. Deci el, jucător pe care ne bazăm pe el, noi în viitor. Că joacă el titular, tot aia e pentru noi. Păi ar putea să vină o ofertă foarte bună, nu? Dacă face un turneu final bun, echipa iese din grupă. Dumnezeu, vând pe loc tot. Nu știți că tot timpul am spus de vând tot. Eu tot vând, tot cumpăr.